prieteni! Azi am revenit la un nou video cu mai la după cum vedeți în titlu. Azi facem recreăm TikTok-ul oamenilor populare, partea a 3-a. Yay! Ok, și hai să începem. Ok, și acum o să-i recreăm TikTok-ul lui Edison și o să vă arăt un videoclip să vedeți pe care îl recreez. 3, 2, 1 și... Girl, I wanna see you twerk. I throw a little money at the twerk. I don't really think you can twerk. Ok, acesta este videoclipul și după cum vedeți avem nevoie de un tricou negru, deja l-am pe acesta, dar o să-l întorc ca să fie negru total, niște pantaloni negri și niște pantaloni negri, niște pantaloni roșii și să avem părul prins în coc alandar. Ok, deci hai să ne schimbăm. 3, 2, 1 și... Ok, deci m-am schimbat după cum vedeți, am pantaloni roșii, tricou negru care pe față este roșu. Da, m-am roșii, da, și părul care e alamar. Deci hai să recreăm. 3, 2, 1 și... Ok, deci am terminat TikTok-ul și lui Edison de recreat și acum o să le zicăm, o să-l recreăm și pe lui Andrad Gogan. Deci hai să vi le arăt. 3, 2, 1 și... Why don't you say leave alone? No punches that to roll. You got to keep it focused. You wanna say so. Ok, acesta este și după cum vedeți avem nevoie de o bluză roșie, niște blugi și două codițe. 3, 2, 1 și ne transformăm în Andragoan. Ok, deci v-ați transformat în Andragoan. N-am găsit o bluză direct roșie, dar acest crop top și am niște blugi albaștri și două codițe. Deci hai să le creăm. 3, 2, 1 și... Upsi, și-am uitat că avem nevoie și de un telefon, acum am văzut. Ok, deci am recreat TikTok-ul și Andrei Gogan. Acesta este... Why don't you say leave alone? No punches that to roll. You got to keep it focused. You wanna say so. Ok, sper că v-a plăcut acest videoclip și acum o să recreăm TikTok-ul lui Charlie. Cred că toată lumea o știe pe Charlie, adică nu are cum să nu știți. Iar dacă nu știți, intrați pe TikTok și o să vedeți acolo. E foarte frumos de făcut. Ok, și pentru TikTok-ul următor avem nevoie de un tricou negru. Bine, mai exact un top negru, dar eu nu cred că am. Niște blugi care deja i-am pe mine. Și te prinde spărătoare cu două șulițe. Și... Ups, am uitat de ochelari. Nu prea am ochelari de vedere pentru că ea poartă în acele situații. Dar o să facem undeva. Ok, hai să transformăm în Charlie. 3, 2, 1 și... Ok, și m-am transformat în Charlie, după cum v-am spus. N-am un top negru, așa mi-a luat un tricou care era cu imprimeu, doar că l-am pe spate. Și le-am legat la spate cu unele la spate, pentru că efectiv nu am găsit. Și da, ochelarii nu sunt chiar ca la ea, dar n-am găsit și da. Hai să recreăm. 3, 2, 1 și... Lose my mind, give me a sign. Hit me, baby, one more time. Lose my mind, give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ok, în sfârșit am terminat și videoclipul. M-a fost foarte greu pentru că gen nu știam coreografia și am stat să învăț și da și tra și la. Ok, și cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, ne vedem data viitoare!